La început nu a fost o sabie, nu un voievod. La început a fost o femeie. Într-o vreme în care tronul se câștiga cu arme și alianțe, iar istoria era dictată de bărbați, o prezență feminină hotărâtă avea să scrie pagini ale Moldovei. Numele ei era Margareta Mușat sau Mușata, cum o numeau cronicile. Născută în jurul anului 1330, se spune că era fiica lui Bogdan I, cel dintâi voievod al Moldovei independente și sora lui Lațcu, domnitor al unei Moldove aflate încă la început de drum. Din căsătoria ei cu voievodul Costea s-au născut 3 fii: Petru al II-lea, Roman I și, probabil, Iosif Mușat, cel dintâi mitropolit al Moldovei. În anul 1384, fiul ei, domnitorul Petru al II-lea Mușat, emitea din curtea mamei sale primul document oficial care atestă existența hârlăului. În acest act scris, Petru își numește mama Mușata, iar locul din care pleacă Hrisovul este identificat de istorici drept reședința Margaretei Mușat de la Hârlău. Alegerea ei nu a fost întâmplătoare. Hârlăul, cu dealurile sale domoale, apele limpezi și pădurile dese, oferea liniștea, dar și poziția strategică. Aici, Margareta și-a ridicat curtea. O casă domnească, din piatră și lemn, cu pridvor larg, soldați la poartă, oaspeți de seamă, unde serile se umpleau de pași, sfaturi și rugăciuni. Curtea ei nu era doar reședință, era centru de decizie, de administrație, de diplomație. Aici se trimiteau solii Moldovei, se primeau scrisori din Polonia și Ungaria, se rosteau judecăți și se făceau planuri. Margareta nu a urcat pe tron, dar stătea aproape de el. Nu purta coroană, dar ținea echilibrul unei domnii. A fost catolică, dar iubită de ortodoxi. A fost femeie, dar întemeiatoare de dinastie. Din linia ei s-au născut mari voievozi ai Moldovei: Alexandru cel Bun, Petru Rareș și Ștefan cel Mare. Din sângele și înțelepciunea ei, Moldova a prins rădăcini. Margareta Mușat rămâne prima mare personalitate a Hârlăului. Femeia care, printr-un uric domnesc și o viziune clară, a așezat acest loc pe harta istoriei. Hârlăul, cândva o simplă vatră de răscruce, a devenit o parte din povestea Moldovei, datorită unei femei care a știut să aleagă bine locul și timpul în care să construiască viitorul.